Salutare! În acest video o să construim un proiect și o să punem în practică lucrurile pe care le-am făcut în cursul de JavaScript. Proiectul pe care o să-l facem în acest video este o aplicație meteo pe care o să o facem de la zero și o să-ți explic pas cu pas tot procesul prin care o să trecem ca să facem această aplicație. Bun, acum hai să vedem cum funcționează aplicația și ce putem să facem cu ea. Avem aici în partea stângă acest input unde putem să introducem numele unui oraș. De exemplu, dacă scriem aici București și dăm Enter sau dăm click pe butonul acesta Caută, se vor afișa aici în partea dreaptă datele meteo pentru vremea din București astăzi și în următoarele 6 zile. Vedem aici data curentă, temperatura, viteza vântului, umiditatea. Avem aici în partea dreaptă și o iconiță și mai jos sunt aceleași date, dar pentru zilele următoare, pentru următoarele 6 zile. Dacă vrem să afișăm vremea în locația curentă, putem să dăm click pe butonul acesta, folosește locația curentă. În momentul acesta browserul ne va cere accesul la locația curentă, trebuie să dăm click aici pe Allow și se va afișa în partea dreaptă vremea pentru locația curentă. Avem aici și câteva criterii de validare, de exemplu dacă nu introducem nici un oraș o să vedem acest mesaj. Dacă introducem numele unui oraș care nu există, se va afișa aici în partea dreaptă un mesaj de eroare. Și nu știu dacă ai apucat să observi, în momentul în care scriem aici numele unui oraș, să zicem Cluj, în momentul în care dăm click pe butonul acesta Caută, se va afișa pentru foarte scurt timp un mesaj de loading. De exemplu, dacă dăm click pe Caută, în partea de sus aici se va afișa un mesaj până când datele sunt disponibile. Ca să vedem asta mai bine, putem să mergem în Developer Tools, aici pe tabul Network și aici unde avem această opțiune No Throttling, putem să alegem aici valoarea Slow 3G. În felul acesta simulăm o conexiune mai slabă la internet și acum dacă scriem din nou valoarea unui oraș și dăm click pe Caută, se va afișa aici un mesaj până când datele sunt preluate de la server și în momentul în care avem datele disponibile, se vor afișa aici în pagina web. Această aplicație este și responsive, cu toate că nu acesta este scopul acestui video, dar în momentul în care, spre exemplu, afișăm aplicația pe un telefon mobil, ea va arăta ceva de genul acesta. Dacă vrem să afișăm pe dispozitive cu un ecran ceva mai lat, elementele vor fi așezate pe două coloane și gridul acesta este și el responsive. Vedem că acum are o singură coloană, acum are două coloane și dacă facem fereastra mai mare va avea 3 coloane. Bun, acum înainte de a trece la implementarea acestui proiect, dacă îți place acest video, nu uita să-i dai un like și să apeși pe butonul de subscribe dacă nu ești deja abonat. Asta pentru că mă ajută foarte mult cu algoritmul celor de la YouTube ca să promovăm acest video la cât mai multe persoane. Și dacă vrei să mă susții, poți să-mi faci cinste cu o cafea, iar pentru asta o să-ți las în descrierea acestui video și în primul comentariu linkul de la platforma Buy Me a Coffee. Am deschis aici în partea stângă VS Code și în partea dreaptă am lăsat deschisă aplicația ca să ne uităm pe structura ei pe măsură ce o construim. Aici în VS Code avem deschis folderul acesta Meteo și în el am pus eu un folder Weather Icons unde avem toate iconițele pe care le vezi aici în această aplicație. O să-ți las în descrierea acestui video un link către repozitoriul de GitHub unde vei găsi toate aceste resurse. Bun, acum ce o să facem prima dată aici? O să creăm 3 fișiere, index.html, un fișier style.css și un fișier script.js. Prima dată o să începem cu partea de HTML și CSS, pe care nu o să pun foarte mare accent, asta pentru că am pe canalul de YouTube cursuri de HTML și CSS și dacă vrei să afli mai în detaliu cum funcționează aceste limbaje, poți merge și poți vedea acele cursuri. Bun, o să începem prima dată cu partea de HTML, o să generăm aici template-ul paginii web, o să-i dăm un titlu, să zicem aplicație Meteo, apoi o să adăugăm aici în tagul head fișierul de CSS și la sfârșitul tagului body fișierul de JavaScript și acum aici în tagul body o să facem următoarele elemente. O să creăm aici un div cu clasa page-container. În acest div o să avem un div cu clasa sidebar, care o să fie componenta de aici din partea de sus. Mai departe, în divul acesta cu clasa sidebar o să avem un formular. Aici nu o să avem nevoie de atributul action, pentru că nu o să trimitem acest formular. În schimb, o să-i dăm un ID, city form, și o să-i dăm și o clasă, să zicem tot city form.
În acest formular o să avem un label care o să fie textul de aici. Pur și simplu putem să luăm textul și să-l punem aici. Pentru atributul for o să dăm valoarea city. Acum o să creăm aici un input de tip text. Pentru ID o să-i dăm valoarea pe care am pus-o și pentru atributul for. O să punem atributul placeholder cu valoarea București, Cluj, Pitești și aici o să mai punem atributul required care ne va ajuta la validarea pe care o avem aici în cazul în care nu avem introdusă nicio valoare pe acest input și dăm click pe butonul de căutare. Bun, mai departe o să creăm butonul de aici din partea de jos, butonul acesta de caută. O să scriem aici button cu textul caută și o să-i dăm aici două clase, o clasă mai generală btn și o clasă btn-search. Bun, în momentul acesta avem partea de aici de sus și va trebui mai departe să facem separatorul de aici. O să mergem în afara acestui formular. O să avem aici un div cu clasa separator și în interiorul lui o să avem un span cu clasa separator-text. Bun, aici o să punem textul sau și va mai trebui să punem butonul de aici. Deci o să punem aici din nou un button cu textul folosește locația curentă și aici o să-i dăm prima dată un ID pentru că o să-l preluăm mai târziu în JavaScript și o să-i dăm ID-ul location btn și două clase btn și btn-location. Bun, și aceasta este secțiunea de aici din partea de sus. Mai departe o să ne ocupăm de secțiunea unde avem datele meteo. O să mergem în afara divului acesta cu clasa sidebar și o să creăm aici un div cu clasa page-content și în acest div o să avem un div în care o să avem un H2 cu textul acesta, vremea în București astăzi, și aici o să mai avem un div cu clasa weather-panel și o să mai punem aici încă o clasă, today, și în acest div o să creăm încă un div cu clasa weather-details în care o să avem aceste detalii. O să punem aici un paragraf pentru fiecare informație pe care o avem aici în partea stângă. Asta înseamnă un paragraf pentru dată, un paragraf pentru temperatură, unul pentru vânt și unul pentru umiditate. Și acum o să luăm informațiile de aici din pagina web și o să le punem aici în fișierul de HTML. Bun, pentru paragraful acesta de dată o să punem și o clasă, să zicem clasa date, și acum o să mergem în afara acestui div weather details și o să creăm încă un div în care o să punem tagul img unde o să luăm imaginile de aici din folderul weather icons. Deci o să scriem aici weather icons și hai să luăm și noi imaginea aceasta cloudy. În atributul alt o să punem textul weather icon și aceasta este componenta de aici din partea de sus. Mai departe o să mai creăm aici încă un div unde o să avem din nou un H2 cu textul acesta și aici o să mai creăm un div cu clasa weather-items unde o să avem divuri de genul acesta cu clasa weather panel, doar că aici nu o să mai dăm clasa today, o să dăm o altă clasă, să zicem forecast, pentru că aici o să folosim clasa today ca să punem această culoare de fundal și la forecast o să punem o altă culoare de fundal. Bun, hai să mai punem aici încă câteva divuri de genul acesta, weather panel, dăm un save, hai să vedem acum cum arată și o să deschidem această pagină cu live server și ea arată cam așa. Bun, mai departe hai să mergem la partea de CSS și să facem stilul pentru această pagină. Pentru asta o să mergem aici în fișierul style.css. Prima dată o să resetăm stilul pentru elementele din pagină și o să scriem aici margin 0, padding 0 și box sizing cu valoarea border box. Bun, apoi o să luăm elementul body și o să scriem font family sans serif. O să mai avem proprietatea background color cu valoarea diez F7, F6, F9 și o să mai punem înălțimea să fie de 100 viewport height. Bun, hai să dăm un save,
Vedem că s-a actualizat și aici în partea dreaptă. Acum o să facem stilul pentru câteva elemente mai generale. Și pentru asta o să începem cu clasa btn, pentru care o să scriem border cu valoarea non, apoi cursor cu valoarea pointer, padding o să punem aici punct 75 rem sus și jos și un rem stânga-dreapta și o să mai punem și border radius cu punct 25 rem. Mai departe, hai să facem stilul pentru butonul acesta de caută și pentru butonul de locație. Deci o să scriem aici btn-search și pentru el o să avem așa, o să avem culoarea textului să fie alb și culoarea de fundal să fie diez 263561. Bun, hai să dăm un save, vedem că s-a actualizat aici. Mai departe o să luăm și celălalt buton, btn location și la fel o să avem culoarea textului să fie tot alb și culoarea de fundal să fie diez 808080. La fel s-a actualizat și el. Mai departe o să luăm div-ul cu clasa pageContainer și o să scriem .page-container și pentru el o să scriem proprietatea display cu valoarea grid. O să punem elementele momentan pe o singură coloană, deci o să scriem grid template columns 1 fr, o să punem și un gap de 1 rem și o să punem și un padding de 1 rem. Momentan ele arată cam așa. Acum o să luăm div-ul cu clasa sidebar și o să scriem aici .sidebar și pentru el o să punem așa, o să punem culoarea de fundal să fie albă, mai departe o să-i punem și un padding de 1 rem, o să-i punem un border radius de .25 rem, o să setăm display cu valoarea flex, flex direction column ca să punem elementele unele sub altele, o să punem și un spațiu între elemente și o să setăm aici gap cu valoarea .5 rem. Hai să vedem cum arată până acum și ce vreau să mai fac aici este să pun un box shadow, adică să pun o umbră în afara acestui element. Atunci când vreau să pun un box shadow, de obicei eu folosesc site-ul acesta, getcsscan.com și la adresa aceasta aici o să găsești mai multe modele de umbre pe care le poți folosi. Pentru exemplul acesta o să aleg de aici numărul 6. Trebuie să dai click în acest chenar. În momentul în care ai dat click se va copia codul de CSS pe care vrei să îl folosești și te duci aici în CSS, îi dai paste și se va pune aici proprietatea box shadow cu valoarea respectivă. Dacă dăm acum un save, o să vedem că acum pentru acest element avem această umbră. Bun, mai departe o să luăm formularul acesta, cityform, și o să punem și pe el niște stiluri. Deci o să scriem aici city-form și pentru el o să scriem display flex, flex direction cu valoarea column și un gap cu valoarea .5 rem. Bun, hai să vedem cum arată. Arată cam așa. Mai departe o să facem label-ul acesta să fie scris îngroșat. Deci o să scriem cityform, label și o să punem font weight cu valoarea 700. O să punem un padding și pentru input și o să scriem din nou .cityform, input și aici o să punem padding cu valoarea .5 rem. Iar acum mai departe o să ne ocupăm de acest separator de aici, să-l facem să arate fix ca în exemplu. Pentru asta o să luăm div-ul cu clasa separator și pentru el o să scriem așa, o să scriem display flex, apoi align items center și un gap de .5 rem. Dacă dăm un save o să vedem că nu s-a întâmplat mare lucru. Iar acum ca să facem aceste linii din partea stângă și din partea dreaptă o să folosim after și before. Deci o să scriem .separator, before și .separator, after. Aici o să punem virgulă între ele. Asta înseamnă că aplicăm același stil și pentru before și pentru after. Și aici o să scriem așa, o să scriem flex 1, apoi content și aici punem un spațiu între ghilimele simple, apoi punem un padding cu o valoare foarte mică, să zicem .5
pe X și punem și o culoare de fundal care să fie diez 808080. Bun, hai să dăm un save și vedem că acum avem acest separator de aici. Bun, mai departe o să ne ocupăm de elementele din aceste secțiuni. Prima dată o să ne ocupăm de elementele H2 și putem să punem aici, spre exemplu, un H2 cu margin bottom, un rem. Hai mai bine să-i dăm și o anumită clasă, să zicem aici section-title, ca să fie ceva mai specific. O să punem și pentru cel de-al doilea H2 aceeași clasă și acum în CSS putem să preluăm aici pe baza clasei. Să scriem section-title. Bun. O să avem aici același rezultat. Mai departe, hai să ne ocupăm de div-ul cu clasa weather panel. O să mergem aici, scriem .weather-panel și pentru el avem așa, avem proprietatea padding cu valoarea 1 rem, mai avem border radius cu valoarea .25 rem, apoi putem să-l facem să fie display flex, justify content space between pentru a lăsa informațiile aici în partea stângă și a pune iconița în partea dreaptă, align items center, putem să punem aici un gap cu valoarea .5 rem și o să folosim aici același box shadow ca mai sus, o să îl copiem de aici și îl punem aici pentru weather panel. Bun, hai să dăm un save, momentan arată cam așa. Mai departe, hai să stilizăm și imaginea din acest weather panel și o să scriem .weather panel img. Aici doar o să modificăm lățimea să fie de 80 de pixeli ca să facem aceste imagini puțin mai mari. Acum hai să facem data să fie scrisă îngroșat, deci o să scriem weather panel.date cu proprietatea font weight cu valoarea 700. Mai departe, hai să luăm și divul acesta cu clasa weather details și pentru el o să scriem așa, o să scriem display flex, apoi o să scriem flex direction cu valoarea column și o să punem proprietatea gap cu valoarea .5 rem. Asta pentru a pune aici un spațiu între fiecare element. Iar acum hai să ne ocupăm de aceste clase today și forecast. Ca să facem asta putem să scriem așa, putem să scriem .weather panel și apoi direct, fără să mai punem niciun spațiu, .today. Asta înseamnă elementul cu clasa weather panel care are și clasa today și pentru el o să schimbăm culoarea textului să fie albă și o să scriem aici diez-fff și culoarea de fundal să fie diez-263561. Hai să dăm din nou un save, momentan arată cam așa. Mai departe, pentru elementul weather panel care are clasa forecast, o să o luăm de aici și o să o punem aici în CSS și aici ce o să schimbăm este culoarea textului care o să fie negru și culoarea de fundal care o să fie alb. Bun, hai să dăm un save, arată cam așa. Mai departe, hai să ne ocupăm de divul acesta cu clasa weather items și o să mergem aici, o să scriem .weather items. Aici o să scriem display cu valoarea grid. Acum, ca să facem gridul acesta să fie responsive, putem să scriem grid template columns cu valoarea repeat. Aici o să scriem auto-fit, virgulă, min max și aici o să scriem 320, primul parametru, și 1 fr, al doilea parametru. Bun, și ce o să mai punem aici? O să punem și un gap de 1 rem. Bun, hai să dăm un save. Vedem că acum avem aici un spațiu între aceste elemente de tip grid item. Ce trebuie să mai facem aici este stilul și pentru divul acesta cu clasa page content. Bun, pentru el o să mergem aici mai sus. Imediat după sidebar o să punem aici divul cu clasa page content și aici o să scriem display flex, flex direction să fie column și o să punem aici un gap de 2 rem. Asta pentru a pune puțin spațiu între aceste secțiuni care conțin datele
pentru vremea de astăzi și datele pentru vremea din zilele următoare. Dacă dăm acum un save, o să vedem că avem aici puțin spațiu adițional. Mai departe, ce mai avem aici de făcut? În momentul acesta, dacă facem fereastra mai mare, o să vedem că elementele rămân pe o singură coloană. În momentul în care avem fereastra mai mare în lățime, vrem ca partea aceasta de sus să fie afișată în partea stângă și secțiunile care conțin datele meteo să vină aici în partea dreaptă. Ca să facem asta, putem să mergem aici în CSS. Pe div-ul acesta cu clasa Page Container, vedem că el este de tip grid și afișat pe o singură coloană. Elementele din interiorul lui sunt afișate pe o singură coloană și dacă vrem să le afișăm pe două coloane, putem aici în partea de jos a fișierului să scriem un media query și o să scriem around media screen. Aici punem o condiție and aici avem condiția min width cu valoarea 760 de pixeli. În momentul în care avem fereastra browserului cu o lățime de minim 760 de pixeli, putem să luăm acel div cu clasa Page Container și ce putem să facem? Putem să setăm proprietatea Grid Template Columns cu două valori, prima 360 de pixeli și apoi 1 FR. Asta înseamnă că prima coloană o să aibă o lățime de 360 de pixeli și următoarea coloană o să ocupe toată lățimea disponibilă. Și aici putem să mai setăm proprietatea height să fie de 100%, adică 100% din înălțimea disponibilă. Bun, hai să dăm un save și acum dacă facem fereastra puțin mai mare, o să vedem că partea din stânga va fi partea unde introducem orașul și aici în partea dreaptă o să avem datele meteo. Aceasta a fost partea de HTML și CSS, acum hai să mergem și să scriem codul de JavaScript ca să implementăm funcționalitatea. O să fac această fereastră de browser din nou mai mică, o să mergem în fișierul de JavaScript și aici ce o să facem prima dată este să preluăm formularul acesta pe baza ID-ului și pentru asta o să declar aici o constantă cityform egal document.querySelector și aici avem ID-ul cityform. Mai departe, pe acest formular o să adăugăm un eveniment de trimitere și o să scriem cityform.addEventListener. Aici avem evenimentul de submit și aici o să avem o funcție onCityFormSubmit și acum hai să definim această funcție. Mergem aici mai jos, scriem function onCityFormSubmit. Aici avem un parametru event care se va genera atunci când vom trimite formularul și aici ce trebuie să facem prima dată este să scriem event.preventDefault. Asta pentru a preveni acel comportament implicit pe care îl are browserul atunci când trimitem un formular. Comportamentul implicit face ca browserul să facă un refresh la toată pagina și fix asta vrem să prevenim. Mai departe, după ce am făcut asta, o să preluăm inputul unde utilizatorul introduce numele orașului și o să preluăm inputul pe baza ID-ului. O să scriem aici o constantă cityInput egal cityform.querySelector și aici avem ID-ul city și din acest input va trebui să preluăm valoarea. Deci o să scriem aici încă o constantă cityName egal cityInput.value și acum pentru această valoare pe care o preluăm din input o să apelăm și funcția trim. Această funcție trim elimină spațiile pe care utilizatorul le poate pune la începutul și la sfârșitul cuvântului. Bun, hai să afișăm acest CityName la consolă. O să scriem aici console.log CityName, dăm un save, mergem aici în pagina web, deschidem consola, o punem aici în partea de jos, mergem pe tabul console și acum dacă scriem o valoare în acest input și apăsăm pe butonul caută, o să vedem că la consolă se va afișa valoarea din input. Bun, dacă punem aici câteva spații, o să vedem că se va afișa aceeași valoare. Asta pentru că funcția trim a eliminat automat spațiile pe care le-am pus aici la început. Bun, acum ce o să facem mai departe? O să facem o validare să ne asigurăm că utilizatorul a introdus o valoare în acest input. Dacă încercăm să trimitem acum formularul fără să adăugăm aici o valoare, o să vedem această validare pe care o face browserul în mod implicit pentru că am adăugat atributul acesta required pe input. Acum cineva care știe cum funcționează HTML-ul poate să treacă foarte ușor de această validare. De exemplu, dacă merge aici,
dă click dreapta pe Inspect, se duce pe Elements și aici în tabul de Elements poate să dea din nou click dreapta, Edit as HTML. De aici, din acest input, poate să șteargă atributul acesta required, dă click în afara acestui spațiu editabil și acum dacă încercăm să trimitem formularul fără să adăugăm o valoare în input, o să vedem că nu mai avem nicio validare. De asta este important să validăm datele și aici în JavaScript. Bun, pentru a face această validare putem să facem așa, folosim un if și verificăm dacă nu avem o valoare pentru city name. Ce o să facem aici? O să afișăm momentan un mesaj folosind un alert și aici o să scriem introduceți numele unui oraș. Și mai departe aici o să scriem un return. Asta pentru că nu vrem să continuăm codul din această funcție. Nu vrem să executăm în continuare codul care urmează după această instrucțiune. În momentul în care nu avem o valoare pentru oraș, doar afișăm mesajul de eroare și ieșim din această funcție. Bun, hai să dăm un save. Dacă mergem din nou aici și scoatem din nou atributul acela required de pe input, putem să le eliminăm direct așa. Acum dacă dăm click aici, o să vedem că se va afișa mesajul de eroare. Dacă introducem o valoare și dăm click pe buton, ar trebui să fie afișat aici la consolă. Acum, după ce ne-am asigurat că avem aici introdus numele unui oraș, ce trebuie să facem mai departe este să luăm datele meteo pentru orașul respectiv. Pentru a face asta, o să ne folosim de un API deja existent. Pentru acest video, eu am ales API-ul acesta de la OpenMeteo. Probabil că mai sunt și altele. Știu că am mai folosit un API de la OpenWeather. Putem chiar să-l și căutăm aici. Dacă scriem OpenWeather, este acesta, OpenWeather Map, pe care îl poți folosi, de exemplu, ca un test pentru tine. După ce vezi acest video, poți implementa aceeași aplicație folosind acest API. Bun, pentru acest video o să folosim API-ul acesta de la OpenMeteo. Ca să vezi cum funcționează, o să te duci aici pe API Docs. Apropo, acest API este gratuit, deci îl poți folosi fără niciun fel de grijă. Și ce va trebui să facem prima dată? Vedem aici mai jos că pentru a prelua datele meteo avem nevoie de coordonatele locației. Asta înseamnă latitudinea și longitudinea locației pentru care vrem să preluăm datele meteo. Pentru că la noi în aplicație utilizatorul introduce numele orașului, deci nu introduce aceste coordonate, prima dată va trebui să preluăm coordonatele pe baza numelui introdus aici în aplicație. Acest API are și această funcționalitate. Dacă ne ducem aici pe geolocation, o să vedem că avem un API disponibil care ne returnează coordonatele pentru numele unui oraș. Te poți uita aici mai jos în această documentație să vezi cum funcționează. De exemplu, putem să facem un request către un endpoint, ceva de genul acesta. Avem aici endpoint-ul și aici după semnul întrebării, aceștia se numesc query parameters. Acești query parameters practic sunt niște detalii adiționale pe care noi le trimitem la server, astfel încât serverul să știe ce răspuns să ne dea înapoi. Vedem aici că avem parametrul acesta name cu valoarea Berlin, apoi avem un parametru count cu valoarea 10, avem un parametru language cu valoarea n și mai avem aici un parametru format cu valoarea JSON. Acești parametri sunt de forma aceasta, nume egal valoare, și se despart prin simbolul ampersand. Mai jos o să spună și ce reprezintă fiecare parametru. Vedem ce reprezintă name, ce reprezintă count, format și așa mai departe. Iar aici mai jos vedem cum arată răspunsul care este primit de la server. Vedem că pentru un oraș avem aici coordonatele, latitudine și longitudine, pe care o să le folosim mai apoi ca să preluăm datele meteo folosind aceste coordonate. Bun, prima dată acum hai să vedem cum putem să preluăm coordonatele pentru orașul pe care îl introducem în acest input. Pentru asta o să merg aici în fișierul de JavaScript, o să declar aici o constantă, să zicem API underscore geolocation underscore URL și o să-i dăm valoarea aceasta. Acesta este endpoint-ul unde va trebui să facem request-ul ca să preluăm coordonatele. Mai departe acum o să mergem aici mai jos și o să definim o funcție care o să facă acel request și o să preia coordonatele. O să scriem aici function get city coordinates. Aici o să avem un parametru care o să fie city name și
aici o să facem așa. Prima dată o să construim URL-ul acela pe care l-ai văzut mai devreme și o să adăugăm parametrii. Ca să facem asta, putem să facem în felul următor. Declarăm aici o constantă, API URL, și aici facem așa, o inițializăm cu valoarea new URL și aici folosim constanta pe care am definit-o la începutul acestui fișier. Acesta este un base URL. Noi acum pentru acest URL va trebui să adăugăm acei query parameters. Ca să facem asta, o să facem API URL.search_params.append și o să adăugăm așa, o să adăugăm parametrul name cu valoarea city name, care vine de aici ca parametru. O să mai adăugăm din nou încă un parametru, parametrul count, cu valoarea 1. Bun, și acum că avem creat acest URL și am adăugat și parametrii, trebuie să facem request-ul. Pentru asta o să declarăm aici o constantă, să zicem response, și ca să facem acel request o să folosim fetch API. O să scriem aici fetch, apoi ca să generăm URL-ul o să scriem API URL.toString. Hai mai bine să îl afișăm și aici într-un console log ca să-ți dai seama cum arată. O să scriem aici un console.log și o să afișăm acest API URL.toString. O să comentez pentru moment linia asta și o să apelez această funcție fix aici, după if-ul unde facem verificarea dacă avem numele orașului. Hai să o apelăm aici, dăm save, punem aici București, să zicem, dăm enter și vedem cum arată URL-ul. Arată cam așa. Noi acum putem să vedem în browser care sunt valorile pe care le întoarce acest URL. De exemplu, dacă deschidem aici un nou tab și dăm paste la URL-ul pe care îl avem afișat acolo, o să vedem rezultatele care sunt întoarse de acele API. O să vedem aici pentru București că avem latitudinea și longitudinea. Hai să vedem acum din JavaScript cum putem să facem acel request. O să revenim aici, facem aici response egal cu fetch și aici dăm valoarea URL-ului. Acum pentru că fetch va returna un promise, aici putem să folosim await. Când folosim await va trebui să facem această funcție asincronă și trebuie să scriem aici cuvântul async. Și acum avem acest răspuns, trebuie să preluăm datele care sunt returnate în răspuns. Pentru asta o să declarăm din nou o constantă, data, egal await, response.json. Și acum hai să vedem ce conține data. O să afișăm la consolă valoarea lui data. Aici, când apelăm această funcție getCityCoordinates, va trebui să facem aici un await. Ca să așteptăm răspunsul pentru această funcție, o să trebuiască să declarăm și această funcție ca fiind o funcție asincronă. Deci trebuie să punem aici cuvântul async. Și acum hai să dăm save și să vedem ce se afișează la consolă. Dacă scriem aici București și dăm click pe acest buton, o să vedem că aici avem informațiile despre orașul București. Vedem că ele vin într-un obiect care are această proprietate results. Și aici o să avem un array care conține rezultatele întoarse de la API. În acest array avem un singur element, pentru că am specificat aici acest parametru count să aibă valoarea 1, și în acest element avem aceste atribute latitudine și longitudine. Bun, hai să dăm acum și un oraș care nu există. De exemplu, dacă dăm orașul acesta și dăm pe caută, o să vedem că se va afișa aici doar răspunsul acesta, nu o să avem și atributul results ca mai sus. Bun, acum ce putem să facem aici în această funcție? Putem să returnăm valoarea null dacă nu avem acel atribut results în răspuns, sau dacă avem atributul results, luăm din el primul element din acest array și din primul element luăm aceste atribute, latitudine și longitudine. Bun, hai să vedem cum putem să facem asta. Ca să verificăm dacă acel data este definit și, spre exemplu, are atributul results, putem să verificăm așa, putem să facem un if și putem să verificăm cazul opus. Putem să verificăm dacă not data, asta înseamnă că data nu este definit, sau not data.has own property și aici avem proprietatea results. Ce o să facem în cazul acesta? Deci dacă data nu este definit sau nu avem proprietatea results
în data, o să returnăm de aici valoarea null. Bun, dacă avem results în data, o să luăm primul element, o să declarăm aici o constantă, result, egal data.results și de aici o să luăm primul element și o să returnăm aici un obiect care are două proprietăți, una care se numește lat și o să luăm din result proprietatea latitude și putem chiar să o copiem de aici ca să nu-i greșim numele. Și o să mai avem aici încă o proprietate pentru obiectul pe care îl returnăm. O să avem proprietatea long, care o să fie result.longitude. Deci obiectul nostru o să aibă două proprietăți, una lat și una long. În lat avem latitudinea și în long avem longitudinea. Hai să vedem, să testăm această funcție, să vedem dacă funcționează. Dăm acum un save. Mergem aici, scriem București, dăm pe caută, o să se afișeze aici numele orașului și acum hai să declarăm aici o constantă ca să reținem valoarea întoarsă de această funcție. O să declarăm aici o constantă city coordinates egal cu valoarea aceasta, await, și așteptăm pentru răspunsul de la această funcție. Bun, hai să afișăm rezultatul și dacă dăm acum pentru valoarea București, dăm click pe caută, o să ne dea aceste coordonate. Dacă introducem aici un oraș care nu există, o să ne returneze null. Bun, acum că avem coordonatele pentru orașul pe care l-am scris aici, ce trebuie să facem mai departe? Trebuie să luăm datele meteo pentru acel oraș. Prima dată o să facem aici o verificare să vedem dacă aceste coordonate au valoarea null. Pentru asta o să scriem așa: if city coordinates egal null. Asta înseamnă că nu am putut să preluăm coordonatele orașului introdus și o să afișăm utilizatorului un alt mesaj. O să scriem aici un alert și o să scriem aici textul: nu s-au putut prelua coordonatele orașului și aici o să punem valoarea pe care o avem în city name. În cazul în care nu am putut să preluăm coordonatele, afișăm mesajul și aici o să scriem un return, pentru că nu vrem să mergem mai departe. În cazul în care avem coordonatele, o să luăm aici datele meteo pentru acel oraș. Ca să facem asta, o să mergem din nou pe site-ul celor de la OpenMeteo, aici pe API Docs, unde ne arată cum putem să preluăm datele meteo pe baza coordonatelor latitudine și longitudine. Și aici ce o să facem mai exact? O să preluăm datele meteo începând de la ziua curentă și un forecast pentru următoarele 6 zile. Pentru a face asta, pentru a folosi acest API, o să selectăm de aici de la Hourly Weather Variables temperatura cu 2M în paranteză, o să selectăm umiditatea, la fel cu 2M în paranteză, o să selectăm Wind Speed și o să selectăm Weather Code. Bun, dacă dăm aici mai jos, o să vedem și cum arată acest URL pe care trebuie să îl accesăm. Dacă, de exemplu, dăm aici pe Open in New Tab, o să vedem că se va deschide aici acest URL și aici o să vedem datele meteo care o să vină în răspuns. Bun, mai departe, dacă dai aici mai jos, o să îți spună fiecare parametru ce reprezintă. O să vedem aici mai jos pentru Hourly Parameter Definition ce reprezintă temperatura cu 2M, care reprezintă temperatura aerului la 2 metri deasupra solului. O să ne spună și ce reprezintă Relative Humidity 2M și așa mai departe. O să-ți spun aici toți parametrii pe care îi ai la dispoziție. Bun, mai jos, dacă dăm, la fel, o să ne spună aici ce reprezintă diversi parametri. O să ne arate aici un exemplu cum arată JSON-ul care este returnat în răspuns. La fel, o să ne spună ce reprezintă fiecare atribut din acest JSON. Dacă dăm mai jos, o să ne arate și acest Weather Variable Documentation. Practic, ce sunt aceste cifre? Este acest Weather Code pe care o să-l folosim noi ca să afișăm acele imagini.
Asta înseamnă că dacă weather code-ul primit în răspuns este 0, trebuie să afișăm o imagine pentru clear sky. Dacă este 1, 2 sau 3, trebuie să afișăm o imagine cu un cer înnorat. Dacă este 61, 63 sau 65, trebuie să afișăm o imagine din care să reiasă că plouă și așa mai departe. Bun, hai să copiem URL-ul acesta pe care l-am văzut aici ca exemplu, ca să avem un model pentru el, adică URL-ul acesta, și o să mergem acum în fișierul de JavaScript și ce o să facem mai departe, o să creăm funcția care ne va returna aceste date meteo. Bun, pentru asta o să mergem aici mai jos, o să creăm o funcție, să zicem getWeather. Această funcție o să primească doi parametri, un parametru de latitudine și un parametru de longitudine și aici trebuie să construim URL-ul acesta pe care l-am copiat din site-ul de mai devreme. O să mergem aici în partea de sus și o să punem URL-ul acesta din nou într-o constantă. Să zicem aici const API underscore forecast URL și o să-i dăm această valoare. Și acum o să mergem aici mai jos în această funcție și o să facem la fel cum am făcut mai devreme. Declarăm aici o constantă API URL egal new URL. Folosim constanta pe care am declarat-o mai devreme, API underscore forecast URL. Aici trebuie să adăugăm acești query parameters și o să scriem API URL.search params.append. Primul parametru o să fie latitudinea, deci o să scriem aici latitude și valoarea o să fie valoarea care vine aici în această funcție. Mai departe o să avem un alt parametru care o să fie longitudinea și o să scriem aici longitude și la fel valoarea o să fie cea care vine aici ca parametru. O să mai avem un parametru care se numește time zone și aici o să-i dăm valoarea auto. Asta pentru că în răspunsul pe care o să-l primim de la acel API, datele, dacă nu punem acest parametru, o să fie afișate pe time zone-ul UTC. Noi dacă punem acest parametru time zone cu valoarea auto, o să ne afișeze datele pentru time zone-ul în care se află orașul pe care îl introducem aici. Bun, și acum o să mai avem aici încă un alt parametru care o să se numească hourly și o să luăm valoarea pe care o avem aici, în acest URL. Bun, o să o punem aici, o să dăm un save, hai să ștergem URL-ul de aici, hai să-l afișăm acum la consolă, să vedem dacă s-a construit corect. O să avem aici API URL.toString și acum o să facem request-ul ca să preluăm datele. Asta înseamnă că o să scriem din nou aici un response egal fetch și o să-i dăm acest URL. Trebuie să punem aici await. Funcția trebuie să punem aici async ca să o declarăm ca o funcție asincronă. O să declarăm aici o constantă data egal await response.json și mai departe pur și simplu o să returnăm ce se află în data. Bun, hai să apelăm acest getWeather și să vedem ce returnează. O să mergem aici, după ce facem această verificare și aici o să declarăm o constantă, să zicem weather response și o să apelăm funcția getWeather. Aici trebuie să dăm cei doi parametri pe care îi avem în city coordinates. Primul este latitudinea și apoi avem longitudinea. Și acum hai să afișăm la consolă ce valoare avem aici în weather response. Scriem aici un console.log weather response și dăm un save și acum hai să mergem aici în aplicație. De exemplu, dacă scriem aici București și dăm pe caută, o să vedem că se va afișa aici un promise. Asta pentru că am uitat aici să scriem await, pentru că trebuie să așteptăm răspunsul de la această funcție. Bun, dacă dăm din nou un save și scriem București, dăm pe caută, o să vedem răspunsul de la API.
Mai departe, ce trebuie să facem noi aici este să extragem datele din acest atribut hourly. Vedem că aici avem exact datele pe care le-am cerut mai jos când am compus URL-ul. Avem aici umiditatea, temperatura, weather code-ul și wind speed-ul. Mai avem aici acest time care conține de la data curentă, începând de la ora 00, până la ora 23. Apoi avem următoarea zi de la ora 00 până la ora 23 și așa mai departe. Bun, ca să facem acum perechi între aceste date și valorile din celelalte proprietăți, o să facem așa, luăm prima valoare de aici din time și aceasta o să corespundă cu prima valoare din umiditate, prima valoare din temperatură, prima valoare din weather code și prima valoare din wind speed. Mai departe, a doua valoare din time o să corespundă cu a doua valoare din toate celelalte atribute pe care le mai avem aici, adică din umiditate, temperatură, weather code și wind speed. Bun, hai să facem o funcție care parsează acest răspuns. O să creăm aici o funcție, să zicem parse API data. Aici o să avem un data, care practic o să fie răspunsul pe care îl primim de la API. În această funcție o să facem așa, prima dată o să declarăm o constantă, să zicem number of items și de aici o să preluăm dimensiunea acestui array times. Deci o să scriem data, apoi ne ducem în hourly, .time, .length. Bun, mai departe o să declarăm aici o variabilă, să zicem current weather, pe care o să o inițializăm cu null și o să mai avem un array forecast pe care o să-l inițializăm cu un empty array. Bun, ce o să facem aici? Practic, obiectul pe care îl vom returna o să conțină două proprietăți. Unul care o să conțină datele pentru vremea de la data curentă, pe care o să le punem aici, și cealaltă proprietate o să conțină datele pentru vremea din zilele următoare. Hai să facem asta. O să scriem aici un for, unde o să plecăm cu un i de la 0, apoi ne ducem cu i până la number of items și facem aici i++. Și de aici, prima dată, o să verificăm dacă suntem în ziua curentă și dacă suntem la ora curentă. Bun, pentru asta o să declarăm aici o constantă, item date time, și aici o să luăm data aceasta din time, o să scriem aici data.hourly.time și aici o să avem indexul i, pentru că o să luăm data de la indexul curent. O să transformăm stringul acesta, pentru că acesta este un string, o să-l transformăm într-o dată calendaristică și pentru asta o să scriem așa new date și o să dăm ca parametru această valoare. Bun, mai departe o să declarăm aici mai sus o constantă care o să rețină data curentă și o să scriem aici const current date time egal new date. Și acum ce o să facem? O să verificăm dacă acest item date este în ziua curentă. Ca să facem asta, o să facem așa, o să declarăm o constantă is today și aici o să verificăm dacă current datetime.toDate string este egal cu item datetime.toDate string. Asta înseamnă că o să comparăm data curentă cu data aceasta care o să fie pentru fiecare item. Bun, ce trebuie să mai verificăm aici este și dacă suntem în ora curentă. Adică o să declarăm o altă constantă, să zicem is current hour și de aici o să luăm current datetime.getHours, adică o să luăm ora din data curentă și o să o verificăm cu ora de aici din răspuns, adică item datetime.getHours. Bun, și acum o să avem aici un if, dacă avem și data curentă și ora curentă, o să creăm obiectul acesta current weather. Bun, o să scriem aici un if, dacă is today și is current hour, o să punem o valoare în acest current weather. Deci o să scriem current weather egal și de aici o să extragem așa, o să creăm aici un obiect cu atributul date, unde o să avem data.hourly.time.de. Mai departe o să mai creăm aici încă 4 atribute,
Al doilea atribut o să fie pentru temperatură și o să scriem aici atributul temp și valoarea o să fie aici din temperature underscore 2m. Mai departe, următorul o să fie cel de wind. Aici o să avem wind underscore speed underscore 10m. Mai departe o să avem aici humidity și aici avem relative humidity 2m și ultimul o să fie weather code-ul. O să punem aici atributul code și aici avem weather code. Bun, și aici evident avem indexul pentru fiecare valoare pe care o luăm din răspuns. Bun, mai departe o să punem aici un else și ce o să verificăm în acest else, o să avem aici o condiție și o să verificăm doar dacă is current hour. Asta pentru că o să avem zilele următoare, deci acest is today o să fie false, dar din zilele următoare trebuie să extragem datele de la ora curentă. Și pentru asta o să punem aici în forecast, o să facem un push și o să punem același lucru. O să punem aici un obiect de felul ăsta. Bun, hai să denumim această constantă, să o scriem totuși la plural, pentru că avem aici mai mulți itemi în acest array și acesta este modul în care parsăm datele care vin din API. Bun, aici, la finalul acestei funcții, adică aici până să ieșim din funcție, o să scriem un return și de aici o să returnăm un obiect care o să aibă atributul current cu valoarea current weather și o să mai avem aici forecast cu valoarea forecast. Hai acum să apelăm această funcție aici, în locul unde preluăm datele despre vreme. O să declarăm aici o constantă, să zicem weather data egal parse API data și aici dăm weather response și hai acum să afișăm weather data. Bun, dacă dăm un save, mergem aici și scriem București, dăm pe caută. Vedem că aici avem un current cu null și forecast care este un array empty. Bun, hai să vedem ce greșeală am făcut aici. Deci aici am inițializat current weather și l-am populat aici cu o valoare. Am declarat aici data curentă care este new date. Apoi mergem cu un for de la 0 până la number of items. Aici number of items este data.hourly.time și aici avem proprietatea length care este scrisă greșit. Aici trebuie să fie lngth. Hai să dăm din nou un save. Mergem și scriem din nou București. În momentul acesta o să vedem că avem o altă eroare. Avem o eroare aici la linia 88. Aici am scris greșit și trebuie să corectăm. Aici avem textul temperature. Hai să dăm din nou un save, scriem din nou București, se pare că mai avem încă o eroare, asta pentru că și mai jos este greșit. Încă un test, dăm din nou căutare și de data aceasta se pare că avem aici câteva date. Bun, avem aici pentru vremea curentă, care este 29/2/2024, la ora 18, avem umiditatea, temperatura și viteza vântului. Avem aici weather code-ul și mai avem aici mai jos forecast, unde avem pentru ziua următoare, tot la ora 18, la fel umiditatea, temperatura, viteza vântului și weather code-ul și pentru celelalte zile tot la fel la ora 18. Bun, acum ce o să facem mai departe? Va trebui să afișăm în pagină aceste date. Pentru asta o să declarăm aici mai jos o funcție, să zicem display weather și aici o să avem city name ca parametru și weather, care o să fie obiectul pe care l-am returnat aici în această funcție unde am făcut parsarea datelor. Bun, în această funcție o să facem așa, o să preluăm div-ul cu clasa page content, adică div-ul acesta de aici și va trebui să creăm tot acest conținut din JavaScript. Bun, ca să facem asta, o să facem așa. Preluăm div-ul, scriem aici page content egal document.querySelector. Aici avem clasa page minus
content și mai departe o să facem așa, o să scriem page content.append. Aici o să avem o funcție care creează elementul acesta unde afișăm datele din data curentă. Deci o să facem append la rezultatul funcției create today weather section și aici o să dăm din nou ca parametru city name și din weather o să preluăm current și la fel o să mai facem încă un append cu rezultatul unei alte funcții care o să se numească create forecast weather section. Și aici o să dăm ca parametru weather.forecasts. Bun, hai acum să creăm aceste funcții. Prima dată o să creăm funcția aceasta, create today weather section și o să o definim aici. Avem ca parametru city name și current weather și aici o să facem așa. O să creăm div-ul acesta de aici în care o să adăugăm un h2 și div-ul acesta cu toate celelalte elemente. Ca să facem asta, o să creăm așa. O să creăm o constantă today section egal document.create element. Aici o să creăm un div. Mai departe o să creăm acel h2. Deci o să scriem aici const title egal document.create element. Avem aici h2. O să punem textul în acest h2. Deci o să scriem title.inner text egal. Aici o să folosim template literals și o să scriem vremea în. Aici o să punem numele orașului, adică city name și aici o să scriem astăzi. Apoi o să adăugăm la div-ul acesta today section titlul. Deci o să scriem today section.append title. Mai departe o să creăm acest weather panel de aici și pentru asta o să creăm o nouă funcție. O să declarăm aici o constantă weather panel și aici o să apelăm o funcție create weather panel. Acestei funcții o să-i dăm current weather și aici o să mai avem un flag care o să ne spună dacă este un panel pentru vremea curentă, pentru data curentă, sau este un panel pentru o dată din viitor. Bun, aici o să avem un flag true. Asta înseamnă că este un panel pentru data curentă. Mai departe, hai să creăm această funcție function create weather panel. Aici avem un weather care o să fie un obiect de forma asta, care o să conțină aceste atribute și aici mai avem un parametru pe care o să-l numim isToday. Acest parametru o să ne trebuiască pentru că aici va trebui să adăugăm clasa aceasta de today dacă parametrul respectiv este true sau clasa de forecast dacă este false. Bun, hai să creăm, practic va trebui să creăm toată această structură de aici. Și pentru asta o să facem așa. O să creăm aici o constantă weather panel egal document.create element și aici o să avem un div. Mai departe o să trească să-i punem o clasă și o să declarăm aici o constantă panel class și aici o să avem așa. Dacă acest flag isToday este true, o să punem clasa today, altfel o să punem clasa forecast. Acesta este operatorul ternar și practic ce facem aici? Verificăm dacă acest flag, dacă acest parametru este true, vom returna această valoare today, dacă parametrul este false, vom returna valoarea forecast. Bun, acum trebuie să adăugăm această clasă la weather panel și o să scriem weather panel.classList.add și aici o să adăugăm două clase. Prima dată o să avem clasa weather-panel și o să mai adăugăm clasa panel class, adică fie today, fie forecast.
Bun, mai departe, hai să vedem ce mai avem aici. Avem divul acesta cu clasa weather details. O să creăm aici încă o constantă, weather details. Este document.create element. Avem aici încă un div. Apoi pe acest div trebuie să adăugăm din nou clasa. Deci avem weather details.classlist.add și aici avem clasa weather minus details și trebuie să adăugăm divul acesta la weather panel. Deci o să scriem weather panel.append și aici o să avem weather details. Bun, acum în weather details va trebui să adăugăm toate aceste informații de aici. Asta înseamnă că va trebui să creăm câte un paragraf pentru date, pentru temperatură, pentru vânt și pentru umiditate. Hai să facem asta. O să mergem aici, declarăm o constantă, date, egal document.createElement. Aici avem un paragraf. Pe acest paragraf o să punem clasa date. Deci avem aici date.classlist.add și aici punem clasa date și o să punem textul, adică date.innerText și de aici o să luăm data aceea care venea în răspuns. Hai să vedem dacă mai funcționează aplicația noastră acum. O să luăm data aceasta de aici și ce o să facem? O să înlocuim acest caracter T cu o virgulă și un spațiu, astfel încât să apară ceva de genul acesta. Bun, deci o să scriem aici weather.date.replace și aici o să înlocuim caracterul T cu virgulă și spațiu. Aici avem o eroare, asta pentru că am uitat aici să pun egal. Mai departe o să ne ocupăm de celelalte paragrafe și la fel o să declarăm din nou o constantă, o să o numim temp, creăm din nou un paragraf și o să-i punem doar textul care o să fie temp.innerText și de aici trebuie să luăm textul acesta. Trebuie să facem așa. Punem aici un template literals și scriem temperatura, două puncte și aici o să punem weather.temp, iar aici o să punem simbolul de grade și un C de la grade Celsius. Bun, hai să facem și pentru celelalte două. Aici avem wind, apoi avem aici din nou wind și aici avem vânt și aici luăm weather.wind, iar ca unitate de măsură avem kilometri pe oră și mai departe mai avem aici încă un paragraf unde o să punem umiditatea. Deci scriem aici humidity, punem din nou textul, avem ca text umiditate și de aici luăm weather.humidity și ca unitate de măsură avem aici procent. Bun, acum ce trebuie să facem cu aceste paragrafe? Trebuie să le adăugăm la weather details. Deci putem să scriem aici weather details.append și aici avem date, temp, wind și humidity. Bun, acum hai să mergem mai sus și să vedem ce facem și cu această iconiță, pentru că am creat aici divul acesta cu clasa weather details, dar trebuie să mai adăugăm și divul de aici care conține imaginea. Bun, pentru asta o să mergem tot în fișierul de JavaScript. Aici, după ce am creat divul acesta weather details, o să creăm încă o constantă, image container, care o să fie un div. Asta înseamnă că o să scriem aici document.createElement și aici avem div. Mai departe, în acest div trebuie să creăm tagul img. Deci creăm aici o constantă, icon egal document.createElement. Avem aici img. Pentru acest img trebuie să punem o sursă, adică trebuie să includem imaginea pe care vrem să o afișăm. Deci o să scriem icon.src și aici o să-i dăm o valoare pe care o să o calculăm puțin mai târziu. O să scriem weather icon și acum ce trebuie să facem cu acest image container? Trebuie să adăugăm în el această imagine. Deci o să scriu image container.append icon
și acest image container trebuie să îl adăugăm în weather panel. Deci o să scriem weather panel.append, iar aici o să punem image container. Bun, acum ce ne-a mai rămas de făcut este să vedem cine este acest weather icon. Așa cum îți ziceam și mai devreme, acest weather icon o să fie una dintre aceste imagini și asta o să stabilim pe baza acelui weather code pe care îl primim în răspuns. Bun, pentru asta o să mergem aici mai sus, o să declarăm această constantă, weather icon, și aici o să apelăm o funcție, să zicem getIcon, căreia o să-i trimitem weather.code, adică acel weather code pe care l-am extras din răspuns, și aici o să-i mai trimitem un parametru isNight, asta pentru că, spre exemplu, dacă este un clear sky, ziua vrem să afișăm un soare și noaptea vrem să afișăm luna. Avem aici câteva imagini pentru asta, de exemplu, această imagine, dacă o deschidem aici cu live server, este un soare și dacă deschidem această imagine night cu live server, este luna. La fel avem și pentru cloudy. Cloudy day este un nor cu un soare, cloudy night este luna cu un nor. Bun, acum înainte de a implementa această funcție getIcon, hai să stabilim prima dată cine este acest isNight. Ca să facem asta, putem să facem ceva foarte simplu. De exemplu, luăm ora din data curentă și verificăm dacă este mai târziu de 8 seara sau mai devreme de 6 dimineața. Dacă ne aflăm în intervalul acesta, înseamnă că este noapte. Dacă nu, înseamnă că este zi. Deci, ca să luăm prima dată ora din data curentă, o să declarăm o constantă, current hour, egal new date, și aici apelăm metoda .getHours și acum o să declarăm această constantă isNight și o să facem așa, o să facem current hour mai mare sau egal decât 20 sau current hour este mai mic sau egal decât 6. Acum hai să implementăm această funcție getIcon. O să mergem aici în partea de jos, o să scriem function getIcon. Aceasta o să primească doi parametri, un parametru code și un parametru isNight. Și acum o să pun aici direct conținutul acestei funcții pentru că este destul de mult de scris. Practic avem aici o instrucțiune switch case unde verificăm dacă acest cod are valoarea 0, atunci verificăm dacă este noapte, atunci returnăm iconița aceasta de night. Altfel returnăm iconița cu soarele. Mai departe, dacă avem aici valoarea 1, 2 sau 3 pentru acest cod, verificăm din nou. Dacă este noapte, returnăm iconița care conține norul și luna. Altfel, dacă este zi, returnăm iconița care conține norul și soarele. Și la fel, dacă avem aici unul dintre aceste coduri, returnăm iconița care conține doar norul. Dacă avem unul din codurile de mai jos, returnăm o iconiță pentru ploaie, care, apropo, hai să vedem și cum arată. Dacă o deschidem aici în partea dreaptă, arată cam așa. Dacă avem unul din codurile acestea, returnăm iconița pentru zăpadă, care arată cam așa. Dacă avem o furtună, asta înseamnă codurile acestea, returnăm iconița de thunder, care este aceasta, și altfel, dacă nu avem niciunul din aceste coduri, returnăm ceva default, adică verificăm dacă este noapte, returnăm această iconiță, dacă nu, returnăm cealaltă iconiță. Bun, hai să dăm acum un save, să vedem cum arată aplicația noastră. Ce o să facem acum mai departe? Am rămas aici în funcția aceasta de create today weather section. Aici, după ce am creat acest weather panel, ce trebuie să facem cu el este să îl adăugăm în acest today section. Deci o să scriem today section.append și aici avem weather panel. Și trebuie să returnăm acest today section, pentru că o să-l folosim aici ca să-l adăugăm la page content. Deci o să scriem aici return today section și hai să dăm un save să vedem cum funcționează. Acest display weather o să îl apelăm aici mai sus, în momentul în care avem datele parsate, adică aici, o să apelăm această funcție display weather și o să dăm aici weather data ca parametru.
hai să mergem din nou în Display Weather, pentru că aici va trebui să comentăm această secțiune pentru forecast. În momentul ăsta, dacă dau un save, dacă scriem aici București și dăm pe caută, o să vedem că aici avem o mică eroare. La linia 115, aici weather.current. Acest weather este undefined pentru că la Display Weather avem doi parametri. Prima dată trebuie să dăm city name, pe care îl luăm de aici, și apoi trebuie să dăm weather data. Bun, hai să dăm din nou un save, scriem București, dăm pe caută și hai să vedem dacă avem aici panelul pentru today. Vedem că aici avem undefined. Bun, hai să vedem de ce avem aici undefined. Mergem din nou pe Display Weather, mergem pe Create Today Weather Section, aici returnăm Today Section și aici în Create Weather Panel probabil că nu returnăm ce creăm. Nu returnăm această constantă. Trebuie să returnăm aici Weather Panel și acum dacă facem din nou un test, scriem București și îl vedem aici în partea de jos. Bun, vedem că aici avem o mică problemă, asta pentru că pentru acest H2 nu am adăugat această clasă. Hai să mergem aici și să adăugăm pe title clasa aceea. Scriem aici title.classlist.add și aici adăugăm clasa section title. Bun, hai să mai facem din nou încă un test. Scriem din nou București și vedem că acum datele sunt afișate corect. Bun, mai departe, hai să creăm și funcția aceasta, Create Forecast Weather Section, pe care o să o creăm aici în partea de jos. O să creăm o funcție care o să primească ca parametru city name și aici o să avem un array care o să reprezinte acele date din forecast. Bun, ce o să facem aici? La fel, o să creăm această secțiune, cum am creat aici mai sus. Aici o să avem o constantă forecast section. Mai departe, pentru acest H2 o să avem textul vremea în și apoi avem city name în următoarele zile. Mai departe, va trebui să creăm div-ul de aici, weather items, și o să creăm un div weather items egal document.create element. Aici avem div. O să adăugăm clasa. Aici avem clasa weather-items. Mai departe, ce o să facem? O să adăugăm la acest forecast section div-ul acesta weather items și o să scriem forecast section.append weather items. Bun, aici trebuie să adăugăm mai sus și titlul pe care l-am creat în forecast section. Și acum o să facem un for pentru elementele din forecast și pentru ele o să apelăm această funcție create weather panel și apoi o să adăugăm acest panel în weather items. Bun, pentru asta o să facem așa, for let i egal cu 0, i mai mic decât forecast.length, i++, aici o să creăm o constantă weather panel egal create weather panel, aici o să avem forecast DI și aici o să avem valoarea false, pentru că aici când creăm panelul, acest parametru isToday trebuie să fie false. Bun, mai departe o să adăugăm acest weather panel în weather items. Deci o să scriem aici weather items.append și aici avem weather panel și la finalul acestei funcții trebuie să returnăm această secțiune pe care am creat-o. Adică o să scriem aici return forecast section. Bun, ce o să facem acum prima dată este să mergem în fișierul de HTML și să ștergem tot conținutul pe care îl avem aici în div-ul cu clasa page content. În momentul acesta acest div nu mai conține nimic și acum dacă scriem aici București și dăm pe caută, o să vedem că vor apărea aici datele pe care le-am creat dinamic. Dacă mergem aici și scriem un alt oraș, de exemplu scriem
Cluj și dăm Enter, o să vedem că avem datele care s-au păstrat pentru căutarea anterioară și avem mai jos și datele pentru Cluj. Asta înseamnă că de fiecare dată când intrăm prin această funcție de aici, unde avem evenimentul de submit pe formular, prima dată va trebui să facem clear la datele pe care le-am pus în div-ul acesta cu clasa PageContent. Bun, ca să facem asta, o să declarăm aici în JavaScript o nouă funcție. O să scriem aici function clear content și această funcție ce va trebui să facă este să preia div-ul cu clasa PageContent. Deci o să scriem aici PageContent egal document.querySelector și aici avem clasa page-content. Și acum, ca să eliminăm tot HTML-ul din acest div, o să scriem PageContent.InnerHTML egal empty string. Bun, și așa facem clear la HTML-ul din acest div. Bun, acum că avem această funcție, hai să o și apelăm mai sus. În momentul în care am făcut aici event.preventDefault, imediat după o să facem clear content. Bun, hai să dăm un save și să vedem dacă acum funcționează. Scriem prima dată București, dăm pe caută, vedem că datele sunt afișate aici. Scriem acum Pitești, dăm din nou pe caută și vedem că avem aici datele și nu le mai avem pe cele de dinainte. Bun, mai departe, hai să facem și acel text de loading care este afișat cât timp așteptăm ca datele să fie disponibile. Pentru asta o să creăm aici în JavaScript două funcții. O să creăm o funcție care afișează textul de loading și o să creăm o funcție care șterge textul de loading. Bun, prima dată o să creăm funcția care afișează textul de loading. O să zicem aici display loading și ce o să facem aici? Practic o să facem același lucru ca mai sus, o să preluăm div-ul acesta cu clasa PageContent și mai departe o să creăm un paragraf, să zicem const loading egal document.create element și aici o să avem un paragraf. În acest paragraf o să punem un text, o să zicem loading.innerText egal, aici o să scriem se încarcă datele despre vreme, o să-i dăm și un ID și o să scriem loading.setAttribute și aici setăm atributul ID să aibă valoarea loading, asta pentru că o să-l preluăm mai târziu pe baza ID-ului când vrem să-l eliminăm și aici o să facem, o să scriem PageContent.append loading. Asta pentru că vrem să-l adăugăm aici în div-ul cu clasa PageContent. Bun, o să facem acum și o funcție care elimină acest paragraf. O să creăm o funcție hide loading și ce o să facem aici? O să selectăm acest paragraf pe baza ID-ului. Deci o să scriem aici const loading egal document.querySelector. Aici avem ID-ul loading. Și acum dacă găsim acest paragraf în pagina web, îi dăm remove. Asta înseamnă că facem aici un if loading, pentru că în cazul în care nu-l găsim o să fie undefined și în cazul în care l-am găsit facem loading.remove. Acum că avem aceste două funcții, o să le apelăm aici mai sus. Prima dată o să apelăm funcția de display loading chiar înainte să facem primul request și să preluăm coordonatele. Deci o să facem aici display loading. Și trebuie să ascundem textul acesta de loading în momentul în care avem o eroare. De exemplu, aici dacă nu găsim coordonatele, va trebui prima dată să ascundem textul de loading și apoi să afișăm mesajul. Și mai departe trebuie să-l mai ascundem în momentul în care deja avem datele disponibile, chiar înainte să apelăm funcția să se afișeze în pagină. Deci o să scriem din nou aici hide loading și hai acum să vedem cum funcționează. Dacă mergem aici, dăm pe București, dăm pe caută, vedem textul de loading și apoi s-au afișat aici datele. Bun, ce putem să mai facem aici este în momentul în care s-au afișat datele în pagină, putem să facem clear acestui input și putem să scriem așa, putem să scriem city input.value egal cu empty string. Bun, hai să testăm din nou să vedem dacă funcționează.
scriem București, dăm pe caută, vedem că se afișează datele și vedem că acest input se va reseta. Bun, acum mai departe, hai să facem o funcție care afișează un mesaj de eroare aici în pagina web în momentul în care se întâmplă o problemă. Pentru asta o să mergem aici în fișierul de JavaScript, o să declarăm o funcție, displayError. Această funcție o să primească și un parametru, message, care o să fie mesajul de eroare și aici, la fel ca până acum, prima dată o să preluăm page content și o să scriem page content egal document.querySelector. Aici o să preluăm div-ul cu clasa page content, iar mai departe o să creăm un div, o să scriem aici const alert egal document.createElement. Aici o să avem un div, o să-i dăm și o clasă, alert.classlist.add. Aici avem clasa alert-error. Mai departe o să adăugăm textul care vine aici ca parametru. Deci o să scriem alert.innerText egal message și o să adăugăm acest alert în page content. Deci o să scriem page content.append alert. Hai să vedem dacă funcționează acum. În momentul în care avem aici o eroare, de exemplu, avem eroarea aceasta că nu s-au putut prelua coordonatele, aici putem să apelăm direct funcția aceasta, displayError, cu parametrul care este mesajul de aici. Bun, hai să dăm un save, scriem aici un oraș care nu există și vedem că se va afișa această eroare. Bun, hai să mergem în partea de CSS și să stilizăm puțin această eroare. O să mergem aici în partea de sus și o să scriem aici punct alert error și pentru ea o să punem culoarea textului să fie albă, o să punem culoarea de fundal să fie D02533 și o să mai punem aici un padding cu valoarea un rem. Bun, vedem că acum apare și acest mesaj de eroare. Mai departe, ce mai avem de făcut este să mergem aici unde am scris codul de JavaScript și să tratăm eventualele erori care pot apărea în momentul în care facem aceste request-uri către un API. Asta pentru că, da, la un moment dat, dacă facem request-uri către un API, s-ar putea să avem și anumite erori. Bun, ca să tratăm aceste erori, putem să luăm codul de aici, care face request-urile, și putem să-l punem într-un bloc try-catch. Adică punem codul acesta în blocul try și o să punem aici blocul catch. Aici avem un parametru error și aici în blocul catch ce trebuie să facem? Prima dată, în cazul în care avem aici o eroare în blocul try, pentru că aici am afișat acest loading text, va trebui în blocul catch să îi dăm hide și să-l ascundem, adică o să facem aici hide loading și mai departe o să apelăm funcția aceasta displayError și o să scriem aici textul a apărut o eroare și o să punem aici și eroarea, adică parametrul acela din catch. Bun, acum am tratat și erorile care pot apărea atunci când facem call-ul către API. Ce mai avem aici de făcut este să înlocuim și acest alert cu funcția aceasta displayError. Hai să dăm un save acum să vedem dacă funcționează, să facem un test de la cap la coadă. Punem aici București, dăm pe caută, vedem că s-a afișat mesajul de loading și datele cu vremea din București. Mai departe punem un oraș, să zicem Cluj, dăm din nou Enter, vedem că acum s-a afișat vremea din Cluj. Punem aici un oraș care nu există, dăm pe caută și vedem că se afișează mesajul de eroare. Punem din nou un oraș corect, dăm Enter și vedem că se va afișa vremea din Pitești. Bun, acum ce mai avem de făcut? Mai avem doar funcționalitatea aceasta ca să folosim locația curentă. Pentru asta o să mergem aici, o să preluăm prima dată butonul de locație pe baza ID-ului și ID-ul lui era acesta location btn. Deci o să declarăm aici o constantă, location btn egal document.querySelector. Aici punem ID-ul location btn. Mai departe o să adăugăm un eveniment de click pe acest buton și o să scriem locationbtn.addEventListener. Aici avem evenimentul de click și vom avea o funcție, să zicem, on
location btn click și acum mai jos hai să definim această funcție. O să mergem aici, o să scriem function on location btn click și ce vrem să facem atunci când apelăm această funcție? Ei bine, prima dată o să facem clear content, la fel cum am făcut aici prima dată când trimiteam formularul. Și acum, ca să accesăm locația, o să facem așa. Prima dată o să verificăm dacă browserul nostru suportă această funcționalitate de a accesa locația. Asta putem să facem cu un if și din obiectul acesta navigator o să apelăm proprietatea geolocation. Dacă acest obiect geolocation există în navigator, asta înseamnă că browserul nostru poate accesa locația curentă. Altfel, putem să punem aici un else și putem să apelăm aici funcția display error și să punem aici un mesaj, să zicem API-ul pentru geolocation nu este disponibil. O să punem aici punct și virgulă și în cazul în care browserul poate accesa locația curentă, o să facem așa, o să facem navigator.geolocation.get current position. Asta înseamnă că încercăm să preluăm coordonatele pentru locația curentă. Aici o să avem un callback function care conține un parametru pe care o să-l numim position. Și în această funcție ce o să facem, practic o să executăm majoritatea codului pe care l-am executat și mai sus. Asta înseamnă că o să facem display loading și o să-l punem aici. O să punem același bloc try catch de aici de mai sus. O să-l mutăm aici. Ce o să eliminăm de aici din acest bloc try catch este request-ul unde încercăm să luăm coordonatele pe baza numelui orașului. Asta pentru că în acest position deja o să avem coordonatele de latitudine și longitudine. Bun, aici pentru că folosim await o să trebuiască să adăugăm aici sync pentru acest callback function și acum ca să luăm coordonatele din acest parametru position putem să scriem așa position.coords.latitude și pentru longitudine o să scriem position.coords.longitude. Bun, în momentul acesta am preluat coordonatele, încercăm să luăm datele meteo, parsăm datele care vin în răspuns, ascundem textul de loading, afișăm datele în interfață și acest cityInput.value egal cu empty string nu ne mai trebuie, iar în momentul în care se întâmplă să avem o eroare, facem aici hide loading și facem display error. Bun, hai să dăm un save să vedem cum funcționează. Dacă încercăm să dăm pe butonul acesta folosește locația, browserul o să ne întrebe dacă îi dăm acces la locația curentă, dăm click pe allow, o să vedem că aici avem o eroare, city name is not defined. Asta pentru că aici probabil avem ca parametru city name, dar pentru că acum nu avem niciun oraș pe care îl introduce utilizatorul, aici putem să îi dăm un string random. Putem să scriem aici locația ta. Bun, hai să dăm din nou un save, dăm click pe butonul acesta, folosește locația curentă, și acum se vor afișa datele meteo din locația curentă. Acesta a fost proiectul pe care am vrut să ți-l arăt în acest video ca să punem în practică lucrurile pe care le-am făcut în cursul de JavaScript. Acum, dacă vrei să înveți și mai multe lucruri legate de JavaScript, poți să te gândești și la alte idei cu care să îmbunătățești acest proiect. De exemplu, poți să adaugi pe undeva pe aici o opțiune ca să transformi gradele Celsius în grade Fahrenheit, sau poți să salvezi ultima locație în local storage și când pornești aplicația să iei locația de acolo și să faci request-ul ca să iei datele meteo, sau poți să afișezi în pagina web o diagramă care să arate evoluția temperaturii pe parcursul unei zile sau pe parcursul săptămânii. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să-i dai un like și să dai un subscribe la canal dacă nu ești deja abonat și dacă vrei să-mi faci cinste cu o cafea, ai linkul de la Buy Me a Coffee în descrierea acestui video și în primul comentariu.